fost așa de bun și ăștia m-au folosit, zici că eram carne de tun. Nu mai stau, nu mă implic, eu nu le mai zic nimic. Am căzut de 4 ori și a 5-a mă ridic. Am plâns, mamă, pentru oameni care m-au vândut pe nimic. Le-am pus sufletul în palme și de el doar s-au folosit. Am plâns, mamă, pentru oameni. Mi-au zis rămâi, dar au fugit. Ți-am promis că n-o să cad iar, dar iar mă ridic, iar mă ridic. Am plâns, mamă, pentru oameni pe care nu dai doi bani. A trebuit să învăț pe pielea mea după atâția ani. Știu multe, dar nu știu cum stă treaba cu